costă democrația în Moldova? Că democrația nu e așa pentru tăți, e numai pentru așa de sus și așa să plătești. Democrație pentru dânsi în sensul că, uite, eu te plătesc, tu faci ce întrebi bunii ca să iasă la socoteală și tu la rândul tău faci ce vrei tu ca să iasă ții la socoteală. Cum s-ar zice daș na daș sau zub za zub? Vreau să vă povestesc aici despre Fundația Soros, despre relația cu ONG-urile și ONG-urile cu guvernul și guvernul cu președinția și în genere cu puterea de stat. Chipurile fundația asta care e așa interesată de democrație, de educație, de reforme, justiție și are treabă tare bine cu capitalul și sistemul bancar, precum știm că Soros așa și este, un magnat și miliardar care a făcut manipulații cu asta, ei investesc la noi în țară chipurile 5-10 milioane anual. În realitate însă, se investește în Moldova 100 de milioane de euro anual în 14.000 de organizații non-guvernamentale. Bun business și afacere, nu? Tu investești 100 de milioane de euro, dar în schimb tu primești toată puterea unei țări. Practic cumperi o țară. Nu îți cumperi gazoducte, porturi dacă vrei, rețele energetice care costă miliarde, ca printre altele despre beneficiile noastre, da? Pe lângă faptul că Alaiba să laude el cu câteva kilograme de prune pe care le exportă el în Europa. Noi, Moldova, importăm în țară, importăm astăzi produse alimentare de peste 3 miliarde de euro. Ce să vă zic, dacă vă place, votați pentru la referendum și a să mai investească coleac Soros, ar să mai furi, degrabă spună, cred că statuia lui Soros în centru și a lui Maia alături, ca a lui Lenin, să ne ducem la dânsa să ne închinăm. Da, cu vicei în fundul grădinii, cu școli închise și cu populația plecată din țară, dar cu taxiuri zburătoare. Nu vă se pare nici așa straniu?